La voi nenumărate întrebări în ultimul timp, așa că azi voi încerca să răspund pe scurt la 10 întrebări din partea voastră. 1. Îți pierzi mirosul după deviație de sept? Nu, dar anumite tipuri de deviație de sept pot duce la scăderea funcției olfactive, adică scăderea mirosului, iar după operația de deviație de sept poate fi ameliorată atât funcția respiratorie cât și funcția olfactivă. 2. La cât timp nu ai voie la soare după rinoplastie? În principiu poți ieși pe stradă la câteva zile după intervenție, iar la o săptămână după ce se îndepărtează atela, poți să-ți reiei viața socială. Totuși, eu recomand ca o expunere prelungită să o eviți în primele 6 săptămâni după operație. Se poate face rinoplastia în anestezie locală? Se poate, dar nu recomand datorită disconfortului și siguranței în timpul actului operator. 4. Se poate realiza blefaroplastia inferioară având șarcăne injectate cu acid hialuronic. Se poate, dar recomand ca înainte să faceți un tratament cu hialuronidază pentru dizolvarea acidului hialuronic. 5. Dacă pielea mea se cicatrizează urât, ar afecta o operație de micire a nasului. În principiu nu, întrucât cicatrizarea se întâmplă la interior, nu la piele, dar desigur recomand o analiză particularizată în fiecare caz în parte. 6. La ce perioadă recomandați schimbarea implanturilor mamare? Chiar dacă anumiți producători asigură un așa zis Lifetime Replacement Policy, eu recomand și tot mai multe voci pe plan internațional să schimbați implanturile la 10-15 ani. 7. Schimbarea implantului se poate face tot prin axilă? Desigur, am avut nenumărate cazuri. Din aceeași cicatrice din vârful axilei se scoate implantul vechi și se introduce unul nou fără nicio problemă. 8. De la ce vârstă mă pot opera la nas? La fete începând cu 14-15 ani, iar la băieți începând cu 15-16 ani. Desigur, cu acordul părinților. 9. Cât durează operația de rinoseptoplastie? Poate să dureze de la aproximativ o oră până la 3-4 ore, desigur în funcție de complexitatea cazului. 10. Cât costă intervenția de rinoseptoplastie? Cum am spus mai devreme, o intervenție poate să dureze de la aproximativ o oră până la 3-4 sau uneori chiar 5 ore, în funcție de complexitatea cazului. De aceea, fiecare caz noi îl abordăm în parte, individual, și recomand o consultație în prealabil pentru a evalua starea voastră în cazul vostru.